Fetiței cu părul de aur și prietenilor ei le place să se joace împreună. Acum e rândul fetiței să fie ursulețul cu ulcica de miere. Toți știu că domnul urs adoră mierea. Miam, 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 nu se mai satură de ea. Dulce, bună, lipicioasă, pentru el e cea mai gustoasă. Fă nani, domnule urs, și nu trage cu ochiul, domnule urs, cântă Marta, Matthew și Sam. Fata cu părul de aur se preface că doarme. Marta ia ulcica cu miere și o aruncă sus în aer. Clopoței cântă zglobiu. Trezirea, domnule urs, strigă ei. Cineva ți-a furat mierea. Acum, fetița cu părul de aur trebuie să găsească ulcica cu miere. Știu unde este, spune ea. Se uită după scrin, dar nu e acolo. Poate este în gaura șoricelului? Duce mâna înăuntru după ea. Și atunci se întâmplă ceva straniu. Gaura șoricelului începe să se facă din ce în ce mai mare, până când este loc destul ca fetița să treacă prin ea. Nimeni nu i-a spus vreodată fetiței că în spatele plintei se ascunde o pădure. Oare mai știe cineva de acest loc frumos? Gândește ea. Între copaci înalți e adăpostită o căscioară. Fetița cu părul de aur aruncă o privire pe fereastră. Ce loc primitor și ordonat, își spune ea. Oare cine o fi trăind aici? Fetița deschide ușa și intră. Bună! Salută ea, dar nu e nimeni acasă. Pe masă sunt trei boluri cu terci foarte bun. Fetița e convinsă că nu se va supăra nimeni dacă gustă puțin. Primul bol e mult prea simplu. Iar al doilea bol e mult prea dulce. Dar al treilea bol e numai bun. De fapt, e așa de bun că ea îl golește cu totul. După atâta mâncare, fetiței se face somn. Scaunele par perfecte pentru puțină odihnă. Dar primul scaun e prea înalt. Iar al doilea scaun e prea scund. Cel mai mic dintre ele pare perfect. Numai că fetița e prea mare pentru scaunel și acesta se rupe. Vai, spune ea, mai bine să mă întind. Primul pat e mult prea tare. Fetița nu se poate face comodă. Al doilea pat e mult prea moale și are prea multe perne. Dar al treilea este perfect. E comod și călduros și primitor. Fetița se acoperă și, cât ai clipi, o fură somnul. Mama urs, tata urs și ursulețul ajung acasă și găsesc casa în dezordine. Cineva mi-a mâncat din terci, se plânge tata urs.
Cineva mi-a mâncat și mie din terci, se încruntă mama urs. Cineva mi-a mâncat din terci, spune ursulețul, și nu a mai rămas nimic. Ce înseamnă asta? Spune tata urs. Cineva a așezut pe scaunul meu. Cineva a așezut și pe scaunul meu, pufnește mama urs. Bietul ursuleț este foarte trist. Cineva a așezut pe scaunul meu și l-a rupt, suspină el. Ce se aude? Întreabă tata urs. Parcă ar fi o fetiță care sforăie, spune mama urs. Cei trei urși intră încet în dormitor. Cineva a dormit în patul meu, mormăie tata urs. Cineva a dormit în patul meu, spune mama urs, umflându-și pernele. Cineva a dormit în patul meu și încă mai doarme, spune ursulețul. Se tânguie așa de tare încât fetița se trezește. Cei trei urși par așa supărați că fetița fuge fără să-și ceară scuze. Ea fuge și iar fuge cât poate de repede. Iar ursulețul fuge și iar fuge cât poate de repede. Aleargă după fetiță pe după copaci până începe să amețească tare. Ursulețul e așa amețit că nu mai poate fugi după fetiță. Așa că se întoarce clătinându-se acasă. Dar fetița are remușcări. Bietul ursuleț pare așa trist. Trebuie să se întoarcă la căscioară și să-și ceară scuze de la urși. Mama urs mai face terci ca să-l înveselească pe ursuleț. Nu mai fi supărat, ursuleț, spune tata urs. Îți voi repara scaunul numai decât. Dar bietul ursuleț e în continuare trist. Se aude o bătaie la ușă. Cine ar putea fi? Pufnește mama urs. E fata cu părul de aur. A adus flori ca să-și ceară iertare. Promite să ajute la curățenie. Fetița o ajută pe mama urs să mai facă terci. Amestecă în oală cu putere. Îl ajută și pe tata urs să repare scaunul ursulețului. Ursulețul e tare fericit că are din nou un scaun. Și, desigur, îl ajută pe ursuleț să aranjeze patul. După atâta muncă, vine timpul pentru niște terci. Mama urs umple bolul fetiței până la margine. Ursulețului îi se pare curios că fetiței îi place terciul cu trei linguri de miere exact ca lui. Curând e timpul ca fetița să meargă acasă. Mama urs îi dă ulcică de miere bună.
și ursulețul o îmbrățișează puternic. Fetița își a rămas bun de la noii ei prieteni, după care trece înapoi prin gaura șoricelului. Fetița cu părul de aur s-a întors acasă teafără și nevătămată. Dar e dor de noii ei prieteni și asta o întristează puțin. Măcar a găsit ulcica cu miere. Bravo, bravo! Scandează Marta, Matthew și Sam. Știu toți că urșilor le place mierea. Așa că le dau lui tata urs, mamei urs și ursulețului câte o lingură mare. A dublat în limba română Teo Trandafir, regia Gabriela Codrea. Traducerea și adaptarea Mircea Pricăjan. Dublajul a fost realizat de Broadcast Text International.